anul viitor. Astfel, consumatorii care au intrat deja în posesia lor nu trebuie să meargă cu ele la medic pentru a le activa. În plus, medicii de familie nu și-au achiziționat deocamdată cititoarele de carduri. Purtătorul de cuvânt al Casei Județene de Asigurări de Sănătate, Carmen Maxim, a declarat pentru Postul Nostru de Radio faptul că nici în ianuarie 2015 nu este obligatoriu pentru validarea documentelor, ci doar atunci când este necesar să ajungem la medicul de familie. Astfel, cardurile nu pot fi utilizate în perioada următoare, dar trebuie lăsate pentru a fi folosite din 2015. Colegul de clasa 11 de la Colegiul Național Mircea cel Bătrân din Constanța a obținut medalii de argint și bronz la Olimpiada Internațională Științele Pământului. La competiția care a avut loc săptămâna trecută la Santander, în Spania, au participat peste 80 de elevi din 21 de țări. Cei doi elevi mirciști, Diana Catană și Cosin Dobrin, care a primit și premiul pentru cea mai bună cercetare științifică, au obținut premii și în anii trecuți la alte concursuri naționale și internaționale. Mai multe amănunte despre Olimpiada Internațională Științele Pământului și despre cum s-a desfășurat evenimentul.